SEPA sau SWIFT? Deci, de o lună sau de 2 luni a apărut SEPA, SWIFT-ul, iarăși vorbim despre transferurile în euro. SEPA am înțeles că este un produs mai ieftin față de SWIFT, 5 euro, până la 5 euro și SWIFT-ul de la cât? De la 15-20, o dependență de sumă. Dependență de sumă și dependență deja de bancă. Fiecare bancă are tarifele sale. Dacă plățile sunt online, sunt mai ieftine, dacă sunt plățile făcute pe hârtie, deja... Deci noi putem să vorbim, de exemplu, ca recomandare, să folosim SWIFT-ul sau SEPA? Uite, Andrei, dacă noi vorbim așa cinstit real despre transferurile în interiorul către Uniunea Europeană și careva parteneri care fac parte din SEPA, inclusiv Republica Moldova, pentru client este mai avantajos foarte mult, adică transferurile prin SEPA. Dar acestea sunt transferurile în euro care banca le comisionează cu un comision de până la 5 euro per tranzacție. Nu are importanță ce sumă. Per tranzacție? Da, și prin SEPA, dacă cinstit așa să fie, banii ajung de obicei ori în aceeași zi, ori a doua zi. Adică mai rapid. Da. SWIFT-ul este mai mult un sistem de transferuri globale, unde sunt implicați deja aproape tot globul pământesc, cu excepția țărilor care deja se află sub anumite restricții deja internaționale.